Revin la ceea ce mi-am propus eu să discut cu dumneavoastră. Vreau să vă aduc în atenție, iar dumneavoastră să aduceți în atenția opiniei publice următoarele probleme. La începutul lunii ianuarie, anul curent, domnul primar Constantin Boșcodal a trimis o scrisoare către cetățenii locuitorilor Buzău cu privire la proiectele pe care dumnealui și le-a propus să le realizeze anul ăsta. Au fost proiecte pe care dumnealui a reușit să le realizeze, proiecte pe care le are în curs de realizare, proiecte pe care nu le-a dus la bun sfârșit. Eu vreau să vă aduc în atenție problema cartierului Mihai Viteazu. Este o problemă care a fost dezbătută an la rând, în campanii electorale, între campanii electorale. Cartierul Mihai Viteazu a trecut printr-un proces de reabilitare care la momentul acesta nu este finalizat. Am fost în urmă câteva zile să văd și eu ce se întâmplă acolo și spre surprinderea mea mi-am dat seama că treaba se face ca la român. Am descoperit încă de la intrarea în cartier strada 1 mai neasfaltată. Este în curs de reabilitare, dar este neasfaltată. Ne aflăm în semestrul 3, respectiv aproape la sfârșitul lunii septembrie. Dacă în următoarea lună, octombrie, hai să zicem și jumătatea lui noiembrie, dacă vremea ne ajută, nu vor face operațiunile astea, acea stradă va rămâne neasfaltată. De asemenea, pe strada Pinului au făcut asfaltare, trotuarele au rămas neasfaltate și nereabilitate. Pe strada Stupăriei lipsește trotuarul, nu s-a intrat deloc să reabiliteze trotuarul. Iar strada Baziliu Orgulescu, care este o stradă destul de mare, la fel, nu a intrat în procesul de reabilitare. Este plină de gropi. O să mergeți și dumneavoastră dacă veți face un reportaj și veți vedea despre ce este vorba acolo. În legătură cu problema aceasta asfaltărilor, la fel, fac precizare. Ne aflăm în pragul iernii. Strada Transilvaniei nu este asfaltată. Ne va prinde iarna fără ca ea să fie reabilitată, după ce s-au făcut procese de modernizare a conductelor din zonă. Mai avem o problemă pe strada Prutului, care de asemenea este o stradă destul de importantă. Încă de la intrare, dacă treceți pe strada Unirii, veți observa că ea este în curs sunt lucrări, se desfășoară lucrări acolo. Nu vreau să mă gândesc locuitorii acelei străzi ce vor păți în iarna asta. Aceste probleme o să le aduc în vedere în ședința de Consiliu Local care va avea loc joi. Am zis să o iau din timp ca dumneavoastră să aveți timp să vă pregătiți și eventual la ședința de Consiliu să puneți, pentru că știți și dumneavoastră, presa este un factor de acțiune și de mișcare a oamenilor care ar trebui să ia atitudine cu privire la problemele astea. Tot în zilele următoare am mers în Parcul Marghiloman. Vila Albatros, conacul Marghiloman, este în curs de reabilitare. Lucrările sunt foarte frumoase, sunt plăcut impresionat de ceea ce se întâmplă acolo. Numai că atunci când am mers să văd Vila Albatros, eu mi-am pus niște semne de întrebare. Ce se întâmplă cu Spitalul I.C. Brătian, care este ultracentral? În urmă cu 2011, în anul 2011, în urmă cu 2 ani, dumneavoastră știți foarte bine că atât Consiliul Județean cât și Consiliul Municipal și-a luat angajamentul că vor încerca niște proiecte, vor încerca să atragă fonduri cu privire la reabilitarea acestui imobil. Imobil care este în patrimoniu național, este monument istoric. Aceștia pe vremea aceea, și dacă vă veți uita în arhivele dumneavoastră, veți observa că s-au bătut cu un piept că vor face un centru de conservare a tradiției și folclorului în zonă, centru de conservare și promovare. Sau Școala Populară de Arte și Meserii o vor muta acolo. Până în momentul ăsta nu s-a întâmplat nimic. Clădirea aceea este deplorabilă și la o privire nu neapărat atentă, veți observa că interiorul grădinii nu este îngrijit. De asemenea, voi pune în vedere în ședința de Consiliu de joi, voi pune această problemă. Nu intru în discuții despre reabilitarea centrului civic, respectiv strada Cuzavod, deoarece încă sunt în perioada de lucrări. Termenul de finalizare am înțeles că este undeva la sfârșitul anului viitor. Știți și dumneavoastră că sunteți locuitori ai orașului Buzău că sunt diverse probleme. Probleme semnalate de cetățeni sau probleme pe care le observăm noi cu clientul.
și o să încerc să am făcut retrospectiv o analiză a cartierului Simileasca cu strada Transilvaniei, a străzii Prutului, a cartierului Mihai Viteazu. Sunt probleme în fiecare cartier. Și o să eu încep din centru. V-am spus, las la o parte strada cu Zavod. În centrul orașului avem o mare problemă cu parcării. S-au început școlile și centrul orașului este din ce în ce mai aglomerat. Sunt mulți părinți din mediul rural care își aduc copiii la școală în Buzău, ceea ce este foarte bine. Problema este că administrația locală nu a reușit să gestioneze problema locurilor de parcare din municipiul Buzău, problemă pe care primarul Constantin Boșcodale și-a propus să o rezolve anul acesta. Face referire în scrisoarea sa către cetățeni cu privire la strada Ostrovului, care trece prin fața Baroului, strada din spatele Bisericuței Copiilor. Veți observa că s-au creat niște locuri de parcare, dar locurile de parcare din direcția Tribunalul Buzău, stația PECO, pe partea dreaptă, obturează sensul de mers spre acea direcție, pentru că sunt locuri de parcare. Puteți să treceți oricând pe acolo și veți vedea că am dreptate. Am propus în urmă cu câteva luni în comisie ca acea stradă să facă cu sens unic. Am propus în dorința de a nu mai face un proiect de hotărâre de Consiliu. Se pare că nu s-a luat în considerare, motiv pentru care în perioada următoare, alături de consilierii locale ai Partidului Democrat Liberal, vom iniția acest proiect de hotărâre și îl vom pune pe masa Consiliului Local spre a fi discutat. Trebuie neapărat făcut ceva cu zona aceea. Este foarte aglomerat dinspre bănci, dinspre finanțele publice, spre Baroul Buzău și implicit spre tribunal. Este foarte aglomerat dinspre stația de benzinărie spre tribunal. Motiv pentru care viziunea mea cu privire la această stradă este să facă un sens unic din direcția stația PECO tribunal și să nu se mai intre din centrul orașului. Străzile de parcare, locurile de parcare în centrul orașului nu sunt. Lipsesc cu desăvârșire. Zona tribunalului, zona administrației finanțelor publice este foarte aglomerat. Este, din punctul meu de vedere, inestetic și am o expresie, dar care nu vreau să mi se ia în nume de rău de Consiliul de Discriminare, este o țigănie ceea ce se întâmplă în centrul orașului. O altă problemă în centrul municipiului este problema cerșetorilor. Dacă veți merge în zona colțul Palatului Comunal Tribunal, veți observa că ori avem oamenii străzii consumatori de Aurolac, ori avem diversi cerșetori care se perindă pe la centrele comerciale din zonă și pe la terasele care sunt în acea zonă. Voi ridica această problemă și voi încerca să insist la Poliția Comunitară să ia măsurile necesare pentru a gestiona și această problemă, cu atât mai mult cu cât vine iarna și nu e bine să vedem astfel de oameni pe stradă, că s-ar putea să-i vedem o zi și următoarea zi să nu mai vedem, să-i vedem înțepeniți pe acolo. Bun. În Dorobanți avem o mare problemă cu semaforul de la intersecția Alia Sporturilor, strada Dorobanți. În momentul în care s-a discutat în Consiliul Local această problemă, eu am spus, este inoportun să în interiorul orașelor, unde se poate, este inoportun să punem semafoare. Dacă intersecțiile ne permit să facem sensuri giratorii, este ideal pentru a face lucrul acesta. În acea intersecție n-ar fi permis dacă primăria, de-a lungul anilor trecuți, nu înstrăinau locurile acelea. Puteam acum să mutăm chioșcurile de ziare, este o florărie acolo, mai este o alimentară pe colțul străzii, se puteau muta fără niciun fel de problemă și se putea face un sens giratoriu, era spațiu destul. Nu s-a dorit lucrul ăsta, de-a lungul anilor s-au înstrăinat acele terenuri, iar oamenii au devenit proprietari, motiv pentru care este mult mai la îndemâna primăriei să pună un semafor care nu decongestionează traficul, ci îl îngreunează. Dacă veți vedea traficul în dimineață și după amiază, este infernal. Insist pe realizarea unui sens giratoriu acolo, cu atât mai mult cu cât se aude că se va face podul de la Padupași. Nu vreau să-mi imaginez ce se va întâmpla pe strada Dorobanți, dimineață și seara, în momentul în care se va reabilita acest pod. Să sperăm, noi ne dorim că se va reabilita, deși
lucrurile nu stau chiar atât de bine cum se prezintă în mass media. Revenind la ședința de Consiliu, și o să mai am două subiecte și mă voi opri aici, la ședința de Consiliu pe care o să o avem în joi, pun în discuție două probleme. La punctul 6 pe ordinea de zi avem proiectul de hotărâre privind trecerea terenului situat în municipiul Buzău, Tarlaua 31, parcela 374, din proprietate privată în proprietate publică a municipiului Buzău, precum și încetarea dreptului de superficie constituit în favoarea societății comerciale Concasesa Buzău. Este a doua oară când acest proiect de hotărâre intră în Consiliu. Noi ne-am abținut la luna trecută, ne vom abține și luna aceasta. Nu vreau ca cineva să-mi ia un nume de rău. Acolo, în acea zonă, este vorba despre proiectul imobiliar realizat de către SC Concasesa. Acest proiect s-a făcut în baza unui contract. La acel moment, când s-a semnat contractul de superficie, primăria i-a oferit spre folosință, pe o perioadă limitată, un teren, pentru ca societatea comercială respectivă să ridice un proiect imobiliar, lucru care s-a și realizat. Acum că s-a realizat acest proiect imobiliar, automat, pentru a-și vinde locuințele și pentru a-și vinde imobilele create în zonă, societatea contractantă are nevoie ca cineva să-i facă străzi, trotuare, iluminat public. Mie nu mi se pare normal. Și este un vot de blanc prin abținerea noastră pentru primari și pentru cei care au realizat acest proiect cu privire la modul defectuos și neprofesionist în care s-a realizat. Eu sunt de acord să facă proiecte imobiliare, este necesar. Dar în momentul în care faci un proiect de asemenea învergură, trebuie să impui în vedere investitorului să realizeze și aceste utilități. Acces la drum public, iluminat public, canalizare, ar fi ideal și s-ar face o reducere la bugetul local. Nu s-a făcut lucrul ăsta, motiv pentru care să reia ceea ce s-a întâmplat și în trecut. Va veni primăria și va realiza toate aceste lucruri. Noi ne vom abține, n-a trecut luna trecută, nu știm care este poziția consilierilor PPDD. Nu a trecut cu aportul acestora. Vom vedea în ședința de Consiliu de joi ce se va întâmpla. Și mai am o problemă și mă voi opri aici. Este vorba despre punctul 17 pe ordinea de zi, referatul numărul 393 per F per 2013 al secretarului municipiului Buzău, prin care se propune desemnarea unui reprezentant care să susține interesele municipiului Buzău în dosarul penal numărul 18228 per 197 per 2013 al judecătoriei Brașov. Nu vreau să insist foarte mult, știți bine despre ce este vorba. Din proiectul din propunerea prezentată Consiliului Local, rezultă că se va angaja pentru a reprezenta interesele municipiului Buzău o doamnă jurist care este angajată la primărie în acest dosar. Nu mi se pare normal, consider că este un conflict de interese. Noi, consilierii de la Partidul Democrat Liberal, ne vom opune. Nu poți să reprezinți interesele municipiului Buzău ca angajat al primăriei atâta timp cât ai o relație de subordonare cu inculpatul din dosarul cauzei. Motiv pentru care eu voi solicita joi o ședință extraordinară, pentru că este un lucru destul de delicat, o ședință extraordinară de Consiliul Local Municipal, prin care vom discuta foarte serios această problemă, vom discuta cine ne va reprezenta interesele și dacă ne constituim sau nu parte civilă în acest proces, deoarece la momentul acesta Consiliul Local al municipiului Buzău nu s-a constituit parte civilă. Și spun lucrul ăsta atât de apăsat, pentru că s-ar putea cei care sunt în cauză să-mi ia în nume de rău, dar vreau ca locuitorii municipiului Buzău să înțeleagă că dacă se va constata în acest proces penal că s-a creat un prejudiciu, acel prejudiciu este direct din banii lor. Sunt taxe și impozite plătite de locuitorii ai municipiului Buzău, care au fost dați, spun procurorii la momentul ăsta, eu nu pot achiesa afirmației lor, de către cel trimis în judecată.
îmi doresc ca prezumția de nevinovăție să meargă până la finalul procesului. Mi-aș dori, pentru imaginea municipiului Buzău, ca lucrurile să stea în direcția favorabilă celui în cauză, în sensul de a nu avea un primar condamnat pentru așa ceva, și vă spun cu toată sinceritatea, pentru că știu ce înseamnă un proces penal, sunt jurist de profesie, știu ce înseamnă un proces penal și știu ce înseamnă să treci printr-un proces penal dacă nu ești vinovat, cam care este stresul, și din dorința de a avea o imagine bună la nivel național, mi-aș dori ca lucrurile să meargă într-o direcție favorabilă. Dacă e să gândesc politic, lucrurile nu m-ar avantaja și nu ne-ar avantaja pe noi. Dar suntem oameni și înainte de toate trebuie să gândim într-un spirit umanist. Eu vă mulțumesc și vă rog să aveți în atenție problemele pe care eu vi le-am ridicat aici și preponderent acest punct 17 pe ordinea de zi din Consiliul Local Municipal de săptămâna viitoare. Vă mulțumesc mult. Dacă aveți întrebări, stau la dispoziția dumneavoastră.